Da, într-adevăr, avem în față următorul meci cu Petrol Ploiești, o partidă cu o importanță aparte în momentul de față pentru noi și acela că vrem să ne consolidăm această poziție și de ce nu, să ne apropiem și de primul loc din play-out. Jucăm contra unei echipe în suferință, dar o echipă formată din jucători de valoare și cu experiența Ligii Întâi. Și în ultima perioadă, cred că de când au schimbat stafful tehnic, și rezultatele au început să apară. O echipă care acasă, fiind și susținuți de un public asemănător celui al nostru de aici, de la Arad, pot pune probleme oricărei echipe. În aceste zile am încercat să-i fac pe băieți să conștientizeze importanța acestui joc, ținând cont că în momentul de față noi suntem salvați matematic și poate apărea oarecare relaxare. Dar cred că au înțeles mesajul. Până la urmă mai sunt 2 săptămâni și ceva de muncă și trebuie să arătăm la fel de preocupați de aceste 3 meciuri cum am fost și până în momentul de față. Când ați spus înainte de meciul acesta și după cel trecut că trebuie să-i mint pe jucători, vă refereați la faptul că ar putea să existe... Nu, am omis după meciul cu Faro, am omis faptul că de fapt nu-l știam. Asta este adevărul, că noi suntem și salvați matematic și atunci pentru acele puncte pe care eu credeam că trebuie să le mai facem, trebuia să-i țin în priză pe jucători. Dar am aflat după că suntem salvați matematic și acum, în momentul de față, chiar acesta este obiectivul, acela de a ne menține în primele poziții pentru noi, pentru club, pentru tot anul acesta pe care, din punctul meu de vedere, l-am făcut destul de bine. Lucrând zilnic cu jucătorii, credeți că va fi greu, nu știu, pentru acest meci și pentru următoarele să-i țineți în priză? Posibil și avem în continuare aceleași probleme de lot, deci nu avem nici foarte multe opțiuni și pentru meciul acesta cu siguranță va lipsi Țuțu. Dacă el a intrat și a intrat cu probleme, n-a fost niciun fel de strategie și el Săroi, în momentul de față Țuțu este out pentru meci, având probleme puțin mai serioase la acea gleznă și atunci avem o problemă, să spunem, față de ultimile jocuri cu jucătorii under, adică cu cei care au jucat mai mult. De asta o să intre și alți jucători, dar va fi o formulă de echipă formată din cei mai în formă, cei mai până la urmă cei mai bine și din punct de vedere fizic jucători. Deci nu vrem să părem că nemai având niciun fel de problemă, suntem cu toții relaxați. Țuțu se alătură celorlalți care au fost și până acum indisponibili, nu reintră nimeni. Țuțu se alătură lui Padula în momentul de față și al Omerovici, care este suspendat. Noi am crezut că are decât o etapă de suspendare, așa ni s-a transmis, după care cei de la LPF au revenit și este suspendat și pentru acest meci. În rest, toți ceilalți sunt apți. Spuneați că e foarte important meciul pentru dumneavoastră. Vă dați seama ce important e pentru Petrolul? Presiunea e totuși la ei. Este un final de campionat în care am întâlnit și Farul și vom întâlni în ultimele 3 etape situație, 3 echipe care nu au liniștea noastră. Înțeleg presiunea, înțeleg importanța și din partea lor, dar știți foarte bine că pentru mine e mult mai important ceea ce ni se întâmplă nouă. Și ceea ce unde vrem, și de fapt unde vrem să ajungem sau să rămânem. Așa că
Va fi un meci de luptă, cum de altfel v-am și obișnuit în ultimele meciuri din acest play-out, dar noi plecăm cu un oarecare plus, ținând cont de poziția noastră în clasament. Apropo de faptul că unde sunteți sau unde vreți să ajungeți, v-ați mai gândit la situația dumneavoastră acum că v-ați mai liniștit? Voi avea o discuție după acest meci cu cei din conducere și cred că atunci se va clarifica situația. Aveți de gând să cereți garanții, să spunem așa, pentru a rămâne și în sezonul viitor? Am de gând să pregătesc foarte bine meci cu Ploiești și atunci de la Ploiești și atunci vom avea săptămâna viitoare, că mă cunoașteți, adică nu voi nega sau nu voi vă voi minți legat de ceea ce se va discuta. Dar după meciul de la Ploiești e acum important că a fost o săptămână mai scurtă și n-am avut timp să ne întâlnim săptămâna asta. Da, în momentul de față aveți intern sau extern vreo ofertă? Nu. Deci în momentul de față nu. Dar nici nu s-a pus problema, că adică exact cum n-am dorit să discut situația mea de la club în momentul de față, așa am... Și cu siguranță ar fi apărut ceva, numai că nu a fost cazul și nu m-a interesat până în momentul de față. Revenind la jucătorii under, existând probabil o problemă în sensul ăsta, vă gândiți să luați și pe Ile la Ploiești? Da, astăzi a și intrat în programul de pregătire al echipei mari. În momentul de față îl avem pe Țăroi, Ciubăncan, Tolcea și bineînțeles că mă gândesc și la Ile. Dar dacă nu va fi să fie în meciul acesta, cu siguranță meciurile următoare vom apela și la el. Bineînțeles și în funcție de aceste necesități. Dar este în programul echipei, da. De ce trebuie să vă feriți, ca echipă vorbesc, la Ploiești de Petrolul? De nimic, doar să fim noi conectați la partidă și să nu tratăm cu lejeritate acest meci. În schimb, ca și celelalte meciuri, v-am spus că sunt meciuri de luptă, mai ales cu echipe care, într-adevăr, sau pentru care, într-adevăr, punctele contează extrem de mult. Dar noi avem un joc destul de bine și cunoscut, dar și destul de bine interpretat. Așa că doar mentalul sau forma de zi sau cum suntem de liniștiți în ziua meciului va putea să facă diferența. Cum stă Ționis ca și pregătire? Este pregătit pentru 90 de minute? Nu cred că este pregătit pentru 90 de minute. El a reintrat meciul acesta și, bineînțeles, și în programul de pregătire, dar pentru 90 de minute nu cred. Dar exact cum am discutat și cu el și cu dumneavoastră săptămânile trecute, va avea din ce în ce mai multe minute cât ne va mai permite timpul până în vară. Adică sunt 3 partide. Dar de 90 de minute într-un meci nu cred. S-ar putea să vină și o parte din suporteri cu echipa să o susțină în deplasare, fiind penultima deplasare. Probabil veți avea și suportul lor, un mesaj pentru ei ca să încurajăm să vină cât mai mulți ca să susțină. Păi îl știți deja că repet de fiecare dată, le sunt recunoscător pentru efortul pe care îl fac la fiecare deplasare și dacă aș putea le-aș mulțumi înzecit pentru aportul lor. Acasă nu mai zic, acasă e ceva fantastic, dar și în meciurile din deplasare. N-aș vrea să le transmit un mesaj, vreau doar să le mulțumesc pentru acest lucru, pentru
că sunt aproape de echipă și au fost și în momentele mai puțin bune. Acum să spunem că sunt așa un pic plăcute și mai liniștite, dar au fost momente când într-adevăr aveam nevoie de suportul lor și s-a văzut. Don mai vine? Nu știu situația lui, clar nu știu situația lui. N-avem eu cel puțin nu am nicio noutate despre revenirea lui în țară. Este încă la el în țara lui natală și are această problemă cu viza, nu știu când se va rezolva, dar și dacă s-ar întoarce acum, mi-ar fi greu să mai mă bazez pe el, ținând cont că mai sunt 2 meciuri în afară de cel de duminică și el lipsește de o lună de zile. Pe câte puncte mizați în ultimele 3 etape, având în vedere că toți 3 sunt flămânzi? Păi le vom lua etapă de etapă pentru că se pot întâmpla multe și în urma noastră și atunci vom depinde de alte rezultate. Aș miza pe un număr de puncte cât să ne ajute să ne poziționăm cel puțin pe acest loc 8. Dacă nu, și mai sus, dar e mai greu. FCSB, într-adevăr, este echipa care a dominat și domină acest play-out. Dar pentru a ne menține pe acest loc, un loc, cred eu, destul de onorabil, vom vedea după fiecare etapă. E posibil ca și după meciul de la Ploiești să fie de ajuns, dar aceste lucruri nu le pot anticipa. Și în final, totuși, ce ați vrut să spuneți când ați indicat că v-ar plăcea să antrenați o echipă cu șanse reale la play-off? Nimic altceva decât de a avea această posibilitate la un moment dat aici sau în altă parte. Și știți foarte bine că acest lucru depinde și de un buget mai mare și de o stabilitate și de o organizare mult mai bună a tuturor factorilor implicați, nu numai a mea sau doar financiar sau doar, nu știu, de marketing, la acest lucru. Și ca și jucător, acum ca și antrenor de ceva timp, tind de fiecare dată, în fiecare an, la mai mult. Și cred că până la urmă am urmat niște pași normali și dacă la un moment dat cred că pot face pasul și mai sus, îl vor face, dar nu voi sări etape. Nu de alta, dar de aici a plecat supunerea că s-ar putea să plecați în altă parte, având o ofertă în altă parte. Nu, de multe ori s-a amplificat așa orice răspuns. Nu am spus acest lucru, am spus că mi-ar plăcea, de ce nu și aici, dar nu depinde lucrul acesta de o persoană, nu de mine, doar de mine sau de domnul Mezar sau de, nu știu, doar de public. Este un tot unitar. Ultima. În lupta la titlu, pe cine vedeți favorit? Craiova sau Clujul? Încă din iarnă, dar cumva datele problemei s-au schimbat așa. Am spus că Craiova, după tot parcursul din acest an, dar tot parcursul și cupe europene și campionat, merită să fie campioană. În momentul de față se bate cu Universitatea Cluj. Totuși, nu știu, cred așa, tind înspre Universitatea Craiova, din simplu fapt că mi se pare o echipă mult mai competitivă. Universitatea Cluj a redus mult acest ecart de puncte, dar vine din urmă și parcă nu are constanța celor de la Universitatea Craiova în rezultate.